care există până în prezent, cu care luptă businessul moldovenesc? Ce îi lipsește businessului moldovenesc? În primul rând vreau să vă întreb și cum vedeți soluționarea problemelor din acest domeniu? În mare parte, colegul meu, domnul Belostecnic, sunt de acord cu dumneavoastră atunci când vorbiți despre mediul de afaceri, din păcate, insuficient de atractiv pentru investiții și pentru desfășurare. Cu adevărat, de rând cu acele semnale pozitive și chiar realizări pozitive ce vin de la partenerii noștri de dezvoltare, prin asigurarea sectorului economic cu diferite forme de finanțări în agricultură, în energie regenerabilă, cu granturi chiar, din păcate, gestionarea acestor surse este gravă. Este gravă și este în defavoarea dezvoltării acestui sector. Acces la aceste surse nu le avem. Nu le avem, încă o dată menționez, din experiența proprie. Și atunci când ai această posibilitate să apelezi, să te adresezi, să deschizi uși și să-ți dai întrebarea, ce fac atunci cei de la sate cărora sunt destinate? Cunoaștem bine scandalul din presă atunci când în agricultură cineva din rudele președintelui PLDM-ului Filat a avut acces la câteva zeci de milioane, chiar a aplicat și a primit aceste câteva zeci de milioane de lei. Eu, într-o companie din agricultură care activez, am încercat, am aplicat și am primit refuz. Pentru că până în luna noiembrie au fost consumate toate sumele. Noi am aplicat numai la 150.000 de lei și la care a primit refuzul. Iată, acestea sunt faptele concrete, realitatea concretă din acest sector. Surse sunt, gestionarea proastă, managementul de stat este mai jos de orice nivel, specialiști de calitate foarte slabă, toți pleacă în mediul de afaceri, toți își asumă riscurile, iar acest dialog între mediul de afaceri și stat nu există. Din păcate, nu există, sunt două contraputeri. Și asta atunci când peste 90% Republica Moldova este capital privat. Sunt active proprietățile cărora sunt cetățenii Republicii Moldova în mare măsură. Și atunci când suntem nevoiți să apelăm în instanța de judecată pentru a ne soluționa unele sau altele litigii, noi suntem nevoiți, să plătim bani. Să-ți dobândești dreptatea, să plătești bani. Este un sistem complet închis, coruptibil și să află la cheremul partidelor politice, din păcate.